da. Aha. Pe sus e chiar mai rău. Sunt niște șanțuri, traversări de apă. Salutare tuturor și bun venit pe canalul meu de YouTube. Numele meu este Dan. Astăzi suntem la începutul lunii octombrie, într-o zi de weekend, și merg într-un loc unde n-am mai fost niciodată. Mi se pare că numele exact este la curmătura Piatra Roșie. Este un traseu preponderent de off-road. Cred că până în satul ăla unde începe urcarea este asfaltat, după care e doar off-road. Are vreo 40 de kilometri, aproximativ așa, 37, ceva în genul ăsta. Nu știu cum o să fie, am găsit un singur videoclip despre asta. Era cineva care a urcat cu o mașină și părea drumul bun până la un punct. Și am mai găsit o descriere pe internet, pe un vlog de ăsta de călătorii pe munte. Și cam atât. Din astea două surse mi s-a părut că e relativ ok drumul. Da, acum sunt cu V-Strom 650 XT, cu garda la sol pe care o are, cu suspensiile pe care le are, cu roata de 19 pe care o are. Sper să fie tot în regulă și să mă descurc. E cumva ca o buclă, traseul ăsta. Se urcă printr-o, cumva pe dreapta, din cum mi-arată Google. Când am dat să văd prima dată traseul, m-a sfătuit să iau prin dreapta și se vine cumva pe stânga. Acum, în funcție de cum o să arate sus acolo drumul celălalt, o să văd dacă mă întorc pe același drum pe care urc sau nu. Dar cert e că, fiind buclă, evident pot să iau pe ambele părți, dar o să iau cum zice Google, că m-am gândit că știe mai bine. Așa că să-i dăm drumul. Mamă, ce mi-a alunecat acolo și nici n-am văzut pata aia. Cum bă, turn right pe aici? Ia uite bă, băiatule, deja. Tare. Ce să zic, ia uite ce frumos. Cât de frumos se vede vârful ăla. Cică pe acolo sau pe aici. O să merg pe aici, că e mai puțin abrupt. Deja nu mai e semnal la telefon. Dar văd că nici la GPS. Am vorbit cu un localnic de aici, o să încerc să mai vorbesc cu cineva ca să întreb care e cea mai bună variantă dintre cele două. Și omul ăsta spunea că
pe dreapta ar fi o cazarmă și că acolo nu s-a reparat drumul și că mă sfătuiește să nu o iau pe acolo, dar pe stânga ci că s-ar putea merge și să încerc pe acolo. Acum o să vedem, poate mai găsesc pe cineva să întreb și din două povești o să fac una bună. Închis pe partea aia. Pe aici zice că ar fi. Hai să vedem. Conform cu ceea ce spusese localnicul înainte, evident acum am luat-o greșit, dar am fost indus în eroare de faptul că drumul care el spusese că este corect, cel din stânga, aici părea ca fiind închis. La pietrele colorate îi zice aici. Mă întreb de ce îi zice așa. O fi de la pietrele astea colorate. De acolo aș putea să fac un water crossing. Dar de ce să fac? Poate arată bine aici drumul, dar până aici n-a arătat așa de bine. Are multe porțiuni cu noroi și noroi ud. Iar eu am cauciucurile astea Michelin Anarchy Adventure și nu prea mă simt stăpân pe ele. Și aici mi-a fugit un pic. Adică dacă era de piatră, cred că era mai bine. Uite cum e aici. Dar pare că nu. O să mai merg o perioadă să văd ce și cum. Dar dacă nu mă simt relaxat, nu urc. Că pare că sunt singur pe aici. Era o barieră jos care era deschisă. Sper să nu o închidă nimeni după amiază, că nici nu m-am uitat dacă se poate ocoli. Aici decât se surpă un pic. Ce tare ar fi să trec și să nu mai găsesc la întoarcere.
Da. Uite, nu v-am arătat asta. Băi, băiatule, ăsta nu e drum pentru mine, mă, mâncălar. Așa, cu o motocicletă ca lui și Buț, poate m-aș băga. Mega frumos. Ia cât am urcat. ...400 de metri. Bă, ești nebun. E rău de tot, bă. Mă întorc înapoi. Da, m-am întors înapoi. Mi se pare foarte rău drumul. E extrem de rău. Nu cred că e de făcut singur. Nu cred că e de făcut cu motocicleta asta și cu cauciucurile astea. Nu știu, poate într-o zi mai lungă, poate cu niște prieteni, poate cu altă motocicletă, poate, habar n-am. Dar acum n-am curaj să mă mai încumet mai departe. Așa că o să ies de pe drumul ăsta și caut altceva de făcut pentru azi. O altă problemă e că sunt singur aici, nu mai este absolut nimeni. N-am văzut pe nimeni urcând, coborând. Știu că la un moment dat este Salvamont, mai sus, aproape de curmătură, nu știu, ori mai lucra, habar n-am. Celălalt drum era închis, ăsta ar fi singurul, nu știu ce să zic. Singur pe aici nu prea îmi vine să mă încumet. Așa că o să caut altceva de făcut pentru azi și vă țin și pe voi la curent. Deocamdată ne vedem mai târziu. Gata, am ajuns de unde am început. Băieții ăștia caută comori sau ceva. Da, am ajuns de unde am început off-road-ul, de unde am început urcarea. Mă bucur că am decis să mă întorc, pentru că
eram super mega speriat pe acolo singur. Și da, nu rămâne așa. O să mă întorc și pe aici. Numai că, na, cred că îmi trebuie măcar un partener de drum și niște cauciucuri mai bune și o zi mai lungă. Și atât. Dacă nu, și o motocicletă mai ușoară. Unde am zis mai devreme că era drum în lucru, am făcut dreapta și se pare că vreo 13 km este circulabil. O să văd eventual și mai sus dacă este. Dar ăsta pare mult mai bun, amenajat. Uite, are și rigolă. Așa că o să merg pe ăsta cât se poate. Dar ce frumos e, incredibil. Wow, superb. Așa, da. Ăsta e ușor de tot. Dar face și mamaie. Mamaie are 83 de ani. Nu știu dacă știe să meargă pe motocicletă, dar pe bicicletă știe și da, cred că ar fi capabilă. Un pic probleme cu picioarele are, dar altfel, da, măi, frate, altă treabă. Uite ce și... A, nu e asfalt, dar e ca și cum ar fi. Ce frumos e. Și ce mă bucur că am fost inspirat să fac dreapta acolo. E mult mai circulat drumul ăsta, deja am văzut vreo 10-12 mașini. Nu știu unde merg sau de unde vin. Am văzut că era un semn care spunea că duce drumul către mănăstirea nu știu care. Aha, uite, am ajuns la asfalt. Și acum să vedem dacă putem să trecem și dacă e practicabil. Ok. Am ajuns aici unde se termină amenajarea și aș mai încerca. Dar problema e că noroi de ăsta pe care cred că patinez ca la nebuni. Nu știu, vedem. Mai sus și o pensiune. Alta. Hai să încerc ușor așa.
uite mă că și mai sus am dat de asfalt. Ce bine! Minunat! Mă gândeam eu că pensiunile și mănăstirea aia n-aveau cum să rămână așa rupți de lume. Așa că se poate continua. Între timp s-au făcut 12-13 grade. Să cam strică treaba. Bate vântul de mori. Ce gropolou. Ia să vedem ce este jandarmeria. Bună ziua! Se poate urca la curmătură pe aici? Curmătura Builei? Curmătura la Piatra Roșie, ce că se numește. Deci se mai merge pe drumul ăsta un pic și la un moment dat dreapta. Și se coboară pe partea altă, dar am încercat drumul și e foarte prost. O să mă întorc tot pe aici. Tot cam așa e și pe acolo. Dacă e de coborât pe Văleanu, tot așa? Da. Aha. Pe sus e chiar mai rău. Sunt niște șanțuri, traversări de apă. Aha. Hai că văd. Bine, mulțumesc. Nu știu ce să zic. Bine. Șanțuri și traversări de apă, băi, ești nebun. Păi ce apă să traversez eu, mă, în Calar, că eu n-am traversat nicio apă niciodată. Uite și o mașină ca a mea. Mamă, ce rău e pe aici. Ce rău a fost acolo. Am ieșit la liman, bate vântul de mori. Sunt transpirat și am început să îngheț. Dar e mega mișto pe aici, uite. Hai. Cred că mă duc până la mănăstire și atât. Mănăstire acolo, uite. E foarte frig și e și târziu, 3:30.
Gata, plec de la Mănăstire. Am decis să nu mai merg sus, mai sunt 7 km până sus, la curmătură. O să vin altă dată, no problem. Dacă e vorba că e drum așa, e ok. Pentru că e deja 4:20. Google mi-arată 25 de km până la curmătură. Cu ce mai stau să fac poze și înapoi ar fi foarte, foarte, foarte mult. Mai pierd o oră cel puțin. Și mai trebuie să ajung și acasă. Aș prefera pe lumină. E super mișto și a fost super mișto și o să mai vin. Clar. Mi-a plăcut foarte mult. Drumul este greu. Cel puțin eu așa l-am resimțit, mai ales de la un moment încolo. Sunt niște urcări cu niște bolovani destul de mari. Mulțumesc tare mult! Ne vedem curând! Ciao, ciao!